Am fost cândva o primăvară și mă răsam a flor de măr. Simțeam iubirea cum mă cheamă când te jucai la mine în păr. Iar florile îmbrăcau și ele parcă din fericirea mea. Primeam iubirea în nopți cu stele și mâna ta mă mângâia. Am fost apoi vară fierbinte și inima îmi clocotea când ne făceam doar jurăminte și nimic nu ne păsa. M-ardea iubirea ca și focul, torit din luna lui cuptor. Iubirea ta gândindu-și locul în inima plină de dor. Dar am ajuns în toamna vieții și nu mă plâng de vremerea. Chiar dacă anii tinereții din când în când parcă i-aș vrea. Și am să fiu curând o iarnă, cu frig din soare și cu ger. Dar nici de ea nu mi-este frică și primăvara nu o cer. Că rostul este pus în toate și nu e așa precum l-am vrea, dar dintre ele toamna poate va sta mai mult, nu va pleca. În toamnă voi culege roada din primăvară și din vară, că în inimă le-am strâns pe toate să mă încălzească blând în iarnă. Femeia coastă din bărbat. Femeia e întrupată din coastă de bărbat. Ispite să aducă prin mărul cel mușcat. Bărbații spun că e un lacăt și o cheie, dar nu știu ei ce ascunde un suflet de femeie. Prin ea se naște viața, de viață-i dătătoare, și împântece purtând-o este precum o floare. Că în ea s-a zămislit din drag și din iubire un sufletel de om ce aduce împlinire. Ea poate fi iubită, amantă sau soție, dar orice ce ar fi aduce bucurie. Că știe să dezmerde un suflet de bărbat, chiar dacă el ar crede că îl bagă în păcat. Nu toate sunt la fel, la minte diferite, chiar de bărbați ar spune că vin doar cu ispite, și vor să pară dulci pe ei să-i zăpăcească, dar puține sunt acelea ce știu cum să iubească. Și când el o întâlnește pe acea să-l dezmerde, pe aceea să-l dezmerde, cum n-a făcut-o altul și în ochii lui se pierde, când fără vicleșuguri pe el ea îl alege, dorindu-l ca să-i fie stăpânul, dar și rege. Îl poate face atunci ca să-i pice dragă, cu mintea iluminată și ea să înțeleagă. De el e hoinar, prin lume rătăcind, tot căutând iubire și femei amăgind. De-ar ascultau el, de i-ar da crezare, când inima-i oftează de atâta așteptare, dorind numai o vorbă sau poate doar un semn în suflet de femeie, învăluind mister. De-a ști el înțelege în suflet ea ce poartă atunci când îl iubește așa ca niciodată și câte sacrificii ar face din iubire când dăruiește totul, uitând chiar și de sine. La rândul lor, bărbații ar face-o împlinită, așa cum ea dorește, doar de s-a ști iubită. De multe ori ea are un suflet tulburat, dar asta numai când iubește un bărbat. Și...